voastră. Prin aceste etalări de tarot vă puteți schimba viața în bine, puteți să aflați foarte multe răspunsuri la foarte multe întrebări care vă macină de atâta timp și nu vă regăsiți calea, iubirea și mulțumirea. Dacă persoana iubită simțiți că s-a îndepărtat degeaba dintr-o dată și că vă ascunde ceva sau că v-a înșelat sau vă înșeală, dacă nu mai aveți prosperitate și spor sau ați fost la fel și fel de doctor cu o problemă de sănătate anume, iar acolo nu vi s-a dat leac și rezolvare și ați fost trimiși acasă că nu aveți nimic, dar încă simțiți acea neliniște interioară, eu pot să vă ajut, pentru că acestea, din păcate, să știți că pot fi efectele secundare a unor farmece foarte vechi pe care ori le aveți moștenite, ori v-au fost făcute și nu ați știut sau nu ați avut habar de ele. Să știți că cu farmecele nu este de jucat, poate că multe persoane nu se încred în astfel de lucruri și de multe ori nu le interesează, se lasă în voia sorții, iar atunci când își iau seama poate că este mult prea târziu, pentru că aceste farmece, ca să se desfacă complet pe toată viața, se face o singură dată în viață un ritual așa cum trebuie, ca să fiți curățați din creștetul capului până în vârful degetelor.